Bună! Suntem la Livada Comunitară Mărțișor. Suntem în cadrul proiectului Erasmus Plus Agricultura Urbană, de dezvoltare de afaceri în agricultura urbană. Un proiect Erasmus implementat în 4 țări europene, în cadrul căreia aducem în atenția grupurilor noastre țintă și modele de bună practică. Și astăzi ne aflăm în Livada Comunitară Mărțișor din inima Bucureștiului, un proiect inițiat de un grup informal de oameni inimoși, din cadrul căreia o avem alături de noi pe Gabriela Iordan și mulțumim pentru că a acceptat să fie alături de noi în această inițiativă de a aduce în prim plan modelele de bună practică. Și doresc să încep prin a o ruga să ne spună câteva vorbe despre ea și despre acest proiect pe care l-am inițiat aici, în cadrul Muzeului Tudor Arghezi. Casa Memorială Tudor Arghezi. Numită și Mărțișor. Bine ați venit! Da, după pandemie, în 2021, fiind într-un grup de inițiativă locală, Acțiunea Comunitară Tineretului, cu mici acțiuni care vin în beneficiul comunității, am profitat de un anunț pentru o finanțare pentru comunitate și așa am aplicat cu un proiect numit Livada Comunitară, pe atunci Livada Comunitară Urbană, inițial așa s-a numit proiectul, și alături de câțiva cetățeni din zonă ne-am dorit foarte mult să facem în primul rând o grădină de legume. Știm că sunt din ce în ce mai multe inițiativele în statele dezvoltate și în orașele dezvoltate din vestul Europei care încurajează partea de agricultură urbană și ne-am dorit și noi să fim printre aceste inițiative. La momentul respectiv nu am găsit un loc să facem acest proiect, dar în schimb ne-am parteneriat cu Muzeul Național al Literaturii Române, care ne-a pus la dispoziție livada aceasta din spatele Casei Memoriale Tudor Arghezi. O livadă de altfel mai tânără, care are nevoie de îngrijire. Pe lângă acțiunile pe care le face muzeul, noi practic am venit cu ideea de a avea grijă de pomi într-un mod cât mai prietenos cu mediul, de a învăța în primul rând cum să facem asta și de a susține sesiuni educaționale alături de experți din zona de protecție a mediului, de agricultură ecologică, pentru a ne reapropia de natură. Toți cetățenii care sunt dornici să cunoască, să învețe și să petreacă câteva clipe în inima naturii urbane din București, sunt bineveniți să vină la evenimentele publice care sunt anunțate pe pagina de Facebook. Am început cu un parteneriat cu Facultatea de Horticultură București. Am fost foarte bucuroși că am putut să aducem studenți și să învățăm împreună cum se fac anumite tehnici de îngrijire a pomilor. Sunt tehnici mai speciale de rărire, de fructificare, de îngrijire și pe care evident nu le-am fi cunoscut dacă nu am fi avut acești experți cu noi. De asemenea, o parte din echipa care s-a dezvoltat mai târziu are în componență studenți de la Facultatea de Horticultură. Ce am făcut la momentul respectiv este să ne înființăm inima Livezii, care pentru noi este stația de compostare. Este un lucru inovator și ne simțim foarte special pentru că avem posibilitatea să ne salvăm resturile vegetale de la gropile de gunoi ale orașelor, ale orașului București cel puțin, acolo unde se emit gaze cu efect de seră și știm foarte bine că suntem în criză climatică, secetă istorică, deci pentru noi este un mare beneficiu să putem să ne reducem impactul asupra mediului. De altfel, proiectul a fost gândit să combine mai multe elemente, să aducă comunitatea, să ne reducem amprenta ecologică și să ne bucurăm împreună de
a petrece câteva clipe în natură, în comunitate, lucru care s-a pierdut, știm foarte bcare odată ce ne-am mutat în orașe, fiecare în apartamentul lui, cu mașina lui, cu serviciul lui. Și asta este un lucru la care trebuie să ne regândim, să ne gândim cum am putea să facem să ne reintegrăm în comunitățile de proximitate de preferat. Și asta am făcut în primul an. Aici Fundația Comunitară București a fost cea care ne-a susținut financiar prin colul respectiv. Și evident parteneriatele cu Muzeul Național al Literaturii Române, care este partenerul nostru public principal, și Facultatea de Horticultură București. În al doilea an, inițiativa s-a transformat în școala din Livadă, practic un proiect susținut de Fundația Comunitară, Fundația Auchan Franța, care ne-a susținut pentru acest proiect de asemenea inovator. Un proiect care reunește comunitatea urbană din București, de aici de la Livada Comunitară Mărțișor, cu o comunitate rurală din Buzău, unde există de asemenea o grădină bio de legume de această dată, care hrănește în mare parte 37 de copii aflați cu nevoi speciale, persoane vulnerabile care beneficiază cu această ocazie de o hrană sănătoasă și accesibilă în Buzău, acolo unde de altfel este și proiectul. Pentru aceasta ne-am asociat cu un alt partener, un nou partener, un ONG de această dată, Amurtel România, care are proiecte atât în București cât și în Buzău, în zona socială, dar iată că în momentul acesta suntem parteneri într-un proiect care cumva abordează holistic și integrat mai multe aspecte, social, de mediu, de hrană, agricultură ecologică și biodiversitate până la urmă, pentru că suntem parte din natură, oamenii sunt parte din natură, trebuie să înțelegem asta, că suntem parte din lanțul trofic și depindem de fiecare specie, atât de plante cât și de insecte și animale. Dacă o specie dispare, automat dispare alte specie și da, suntem și noi în acest lanț. Deci stabilizarea ecosistemului, biodiversității și mai ales în oraș, pentru că orașele știm foarte bine că sunt locurile în care oamenii își doresc să trăiască o mare parte a vieții, pentru că vor să beneficieze de confort și de mai multe oportunități în zona financiară. Dacă încercăm să regândim orașele și să le renaturăm, să le reîmprietenim cu natura, atunci vom putea proteja și o mare parte din biodiversitate. Orașele au tendința să crească atât ca număr de locuitori, cât și ca suprafețe ocupate. Și atunci trebuie să ne gândim cum putem să proiectăm orașe, să le reproiectăm ca fiind integrate, să integreze și natura așa cum este ea, cu toate lucrurile benefice și frumoase de care ne bucurăm cu toții când mergem atât la țară, cât și la pădure și în zonele sălbatice. Ai putea să-mi spui o situație mai provocatoare cu care v-ați întâlnit în momentul în care ați început să implementați acest proiect? În primul rând, este vorba despre a menține o comunitate stabilă, care să vină în mod recurent la grădina comunitară, livada comunitară în cazul nostru. Ne dorim foarte mult să putem să comunicăm într-un mod direct. Tocmai asta e ideea, să ieșim puțin din sfera digitală, să ieșim din sfera social media și să vedem care sunt lucrurile cu adevărat valoroase în teren și să învățăm. Iar pentru a ne reeduca avem nevoie de experiențe practice în teren. Aici mă refer la reîmprietenirea cu natura și faptul că avem nevoie ca oamenii să vină, să facă activități cu noi, nu trebuie să fie ceva foarte costisitor, ca și timp și energie, dar puținul acela este binevenit. Suntem câțiva care suntem mai activi și asta se simte, mai ales pe timpul verii când toată lumea este plecată și știm foarte bine că livada sau grădina are nevoie de muncă permanentă. Nu există momente în care nu faci o activitate în grădină. Ai nevoie de cosire, ai nevoie de compostare, de mulcire, acoperirea terenului cu uscătură pentru a menține umiditatea.
culegerea fructelor chiar și să ne hrănim cu ele atunci când sunt coapte. Sunt multe lucruri care sunt permanent de făcut într-o grădină. Nu există, se știe foarte bine că un grădinar nu are vacanță, el se bucură în vacanță atunci când este în grădină și muncește deja, trebuie să găsească această plăcere. Deci comunitatea stabilă și numărul voluntarilor implicați este cheie. Trebuie să ai măcar câțiva, 10, 15 care sunt alături într-un mod repetat și nu neapărat aceiași de fiecare dată, dar măcar câțiva care să vină să ajute la activități. De asemenea, o altă provocare este finanțarea, care, da, un proiect necesită materiale, mai ales dacă vorbim de grădină, are nevoie de materiale, mai ales dacă vrei să lucrezi în zona inovatoare. Oricât ai fi de inventiv și oricât ai vrea să refolosești anumite obiecte, ai nevoie să investești în sisteme de captare a apei, în jardiniere, în straturi înălțate, în stația de compost. La noi stația de compost este o stație care se pretează a fi folosită în zona urbană. Trebuie să arate într-un fel, trebuie să protejeze materia organică la nivelul solului. Și atunci ai nevoie să investești permanent în proiect și, evident, în resursa umană. Nu e nimic de ascuns că un proiect are nevoie, chiar și un proiect pentru comunitate sau în zona, cum zicem noi, ONG non-profit, are nevoie de o inimă de oameni, cel puțin, spunem noi, 2-3, care să fie permanent implicați în tot ce înseamnă organizarea din spate, a evenimentelor, comunicarea cu echipa de voluntari, de asemenea cu finanțatorul, raportarea fondurilor pe care le-ai atras. Și de asemenea, da, remunerarea efectivă a persoanei care își dedică timp, uneori un timp mult mai mare decât cel pe care l-ar investi dacă ar fi angajat undeva. Și asta, da, se întâmplă uneori seara, uneori se întâmplă chiar în weekenduri și iată că vorbim despre un timp prețios pe care și îl dislocă din viața personală pentru a-l investi în comunitate. Și atunci trebuie să ne gândim cum putem să facem rost de fonduri pentru a remunera această resursă, cea mai importantă resursă a unui proiect, resursa umană. Iar a treia provocare este relația cu partenerii, mai ales în zona publică. E esențial să înțelegem că un proiect ca acesta, cel puțin, are nevoie de ajutorul partenerilor publici. Mă refer a celor care pun la dispoziție anumite resurse și aici vorbim de teren. Și de ce nu, la un moment dat, chiar de a finanța, de a aduce fonduri publice pentru susținerea unor astfel de inițiative de agricultură urbană. Pentru că în momentul acesta vedem că mai mult zona privată oferă aceste fonduri, susținere financiară, și atunci avem nevoie să fim susținuți atât pe partea de, cum spuneam, de resurse, mă refer în special la teren, și aici mulțumim încă o dată partenerului nostru care, iată că este alături de noi, se fac aproape 3 ani de când implementăm proiectul împreună. De asemenea, să fie o persoană dedicată din cadrul, cel puțin o persoană dedicată care să țină legătura cu persoana, cum este cazul nostru, echipa proiectului partener, pentru că, da, sunt multe lucruri pe care trebuie să le ajustăm pe parcurs și e nevoie să avem o comunicare eficientă și, da, o deschidere spre inovație. Că, de fapt, ce ne dorim noi foarte mult este ca această grădină, până la urmă, această livadă sau acest tip de inițiativă să fie preluată până la urmă de o resursă umană dedicată din cadrul instituției publice, care să pună la dispoziție spațiile acestea, să le poată coordona așa cum o facem noi acum. Noi poate suntem astăzi, mâine, dar ideea este că atunci când noi dispărem, dintr-un motiv sau altul, să poată să existe o resursă dedicată din cadrul instituției publice care să poată să coordoneze cel puțin așa cum o facem noi, dacă nu chiar mai bine. Să primească comunitatea, să țină legătura cu comunitatea, să organizeze evenimentele, să se ocupe de partea de infrastructură, de partea materială, de investiții și de tot ce înseamnă, da, inovație, pentru că aici vrem să ajungem. De fapt, scopul acestui proiect este să vedem cum putem să avem grijă de spațiile verzi cu mai multe beneficii și în zona urbană. Odată ne întâlnim în comunitate, ne întâlnim față în față, într-un cadru natural, beneficiem de mișcare în aer liber,
ne reconectăm cu natura, un lucru de care suferim din ce în ce mai mult. Această deconectare de natură ne produce, de ce nu, chiar afecțiuni și boli. De asemenea, partea de hrană sănătoasă, cu cât se mai apropiați de natură, cu cât vedem cât de greu se crește o legumă, un fruct. Iar produsele care sunt culese de aici, din Da, livadă, sunt pentru consumul personal al celor care vin și se implică. Fiind o livadă publică, livada comunitară Mărțișor este parte din cadrul acesta public, suntem pe un teren public. Toate fructele pe care le produc pomii fructiferi sau arbuștii fructiferi, practic sunt la dispoziția oamenilor care vin și le culeg pentru a le consuma aici sau chiar acasă. Sunt în special vișini aici, iar evenimentele din mai și iunie publice sunt tocmai organizate pentru ca oamenii să vină să-și culeagă la timp fructele și să se bucure de ele, dar nu numai. Mai sunt și alți pomi fructiferi care, evident, produc în ritmul lor în alte anotimpuri fructe. Deci, cumva, asta este beneficiul principal. De asemenea, faptul că facem o agricultură ecologică și o îngrijire a spațiilor verzi într-un mod prietenos cu mediul, practic, încurajăm biodiversitatea să fie prezentă în orașe. De ce avem nevoie de biodiversitate? Este, cum spuneam, pentru că zona urbană începe să fie din ce în ce mai prezentă în toate țările până la urmă. Urbanizarea este un proces destul de intensificat în orice țară și atunci, dacă noi nu ținem cont și de biodiversitate, riscăm să pierdem specii. De altfel, suntem în declin ecologic, suntem în declin climatic și pierdem, specialiștii deja vorbesc de pierderea unor sute de specii pe an, într-un ritm alert, dacă nu chiar mii, ceea ce ne pune sub semnul întrebării propria noastră existență. Și putem să spunem că sistemul pe care voi îl practicați aici este un sistem de permacultură? Exact. Este un sistem de permacultură. Permacultura este un concept care a apărut, putem spune, acum 30-40 de ani. Este practic o tehnică, o modalitate de a avea grijă de grădina proprie, care se întâmpla așa cum poate 60-70 de ani. Cel puțin la noi în țară se practicau tehnici blânde și integrate de îngrijire a grădinii, dar lucruri pe care noi nu le-am pus într-o formă științifică, poate nu au fost cuprinse în manuale, dar iată că există acești pasionați, experți care încep din ce în ce mai mult să răspândească acest microb, în ghilimele, al permaculturii și care ne-a prins și pe noi pentru că este, până la urmă, cel mai natural mod de a avea grijă de natură, de o grădină. Folosim resursele grădinii și folosim partea de tehnologie naturală pentru a reduce costurile, a ne reduce efortul, în primul rând, a păstra tot ce produce grădina, pe care aici în orașe noi îl numim gunoi sau deșeuri vegetale. Ei bine, asta nu ar trebui să mai fie astfel denumit, ci ar trebui să o vedem ca pe o resursă prețioasă. Orice este fân, orice este lemn, ar trebui tocat. De asemenea, ar trebui să folosim tehnici mai blânde de cosire și să nu cosim atât de des, pentru că se știe că temperatura este mult mai constantă și mai scăzută atunci când nu cosim atât de des. De asemenea, dacă cosim, dacă este neapărat necesar să cosim, este bine să păstrăm fânul pe poziție așa cum cade el pentru a păstra umezeala, de ce nu? Și pentru a suprima creșterea următoarei vegetații care ar necesita cosire. Asta mă refer la parcuri care vedem că folosesc această cosire agresivă, care vine și consumă resursele publice, resurse financiare, resurse umane și desecătuiește practic pământul de substanța nutritivă. Odată cu culegerea fânului se iau și frunzele. Știm foarte bine că frunzele sunt considerate gunoi, din păcate, în orașe și le vedem strânse în saci de plastic și duse nu știm unde. Ar fi bine să credem că există stații de compostare care nu implică plastic sau alte deșeuri și că revine în natură sub formă de compost din grădinile din care au fost culese frunzele, dar asta evident că necesită mult efort,
o mare amprentă ecologică pentru că intermediem transportul și resursa umană care este folosită într-un mod nesustenabil. Așadar, trebuie să nu mai fim deranjați atât de mult de frunză, de paie, care poate nu sunt verzi, dar fac un beneficiu extraordinar pământului prin reținerea umezelii și prin autocompostare. Pentru că nutrienții, practic, se autocompostează, se degradează ușor și intră în sol, hrănește solul și îl menține sănătos pentru a susține viața din el și de a ne bucura de pom și de plantele benefice. Așadar, folosim tehnica de mulcire, compostarea, care, iarăși, orice rest vegetal din hrana noastră proprie și din grădină amestecate în câteva luni, maxim 6 luni, producem compost, compostul fiind îngrășământul natural, fără de care ar trebui să folosim substanțe chimice pentru a menține producția solului. Și încurajarea biodiversității prin tot ceea ce înseamnă hotel de insecte, hrănitoare de păsări, pe care le facem ne bucurăm alături de copii să le putem implementa împreună și pentru a înțelege ce rol au insectele și păsările într-o grădină. De altfel, ele stabilizează dăunătorii, populația de dăunători de specii invazive și de asemenea hrănesc solul prin ceea ce ele lasă în urma lor atunci când se hrănesc. Este un proces natural. Deci beneficiile sunt multiple, am spune noi, a unei grădini și da, cel mai important, poate și ultimul pilon, este partea de parteneriat, cum putem să avem susținerea mai mult a partenerilor publici, să înțeleagă de ce este nevoie de natură în orașe și nu natură cosmetizată, nu vorbim de gazon, nu vorbim de monospecii precum platan sau plante care pierd de la un sezon la altul, ci vorbim de o natură cât mai sălbatică, de ce nu, cât mai nederanjată, cât mai cu floră spontană, cu floră locală, cu specii locale, cu specii diverse. Deci despre asta vorbim când vorbim de biodiversitate și în care omul își aduce minimul de intervenție. Atât din rațiuni pentru a nu depune efort, cât și pentru a reduce costurile cu tot ce înseamnă partea mecanizată a întreținerii unui spațiu verde, cât și partea de a proteja biodiversitatea. Deci avem multiple beneficii atunci când readucem natura în orașe, prin genul astfel de proiecte, plus beneficiul de a mânca hrană sănătoasă crescută de oameni care înțeleg de fapt ce înseamnă folosirea responsabilă a resurselor și mă refer în special a apei aici. Apei și de ce nu, a îngrășământelor natural în locul celor sintetice chimice. Consider că o persoană sau un grup de inițiativă care dorește să inițieze un astfel de proiect ca și al vostru ar trebui să aibă anumite studii sau ar trebui să aibă ancorați în grup și experți pe partea asta de agricultură urbană, de horticultură, poate? Cum crezi tu în primul rând, grupul care inițiază, că nu vorbim de o singură persoană, vorbim de proiecte comunitare, de grădini comunitare, de preferat urbane. E bine, în primul rând, și e normal să se întâmple asta, să fie pasionat de subiect. Eu, cel puțin, nu am nicio pregătire la nivel de specialitate pe partea agricolă sau de horticultură, dar, în schimb, ce mi-am dorit foarte mult este să putem să aducem cât mai mult partea asta de experți sau oameni pasionați de fructe din acestea ecologice, de parte de natură. Deci nu există vreo rețetă standard. Există grupuri de inițiativă care au mai mulți experți în zona de horticultură sau agricolă, dar sunt oameni în general pasionați de permacultură și de protejarea mediului și de comunități. Cam astea sunt cele 3 elemente cheie care ar putea să vină în componența unui valori care stau la baza valori care stau la baza acestor proiecte. Și noi beneficiem de parteneriatul cu Facultatea de Horticultură și întotdeauna întrebăm, dar este adevărat că la un moment dat decizia
pentru a face o acțiune sau nu este luată de proiect prin resursele pe care le are la dispoziție. Noi încercăm să folosim, de exemplu, tratamente bio pentru a regenera pomii fructiferi, dar este adevărat că necesarul ar fi mult mai mare dacă ne-am pune dacă am respectat toată structura în această parte. Ok. Acum, dacă ne referim un pic la partea de business, dacă ar fi să facem un proiect de agricultură profitabil în care fermierul nostru devine un fermier urban, care crezi tu că ar fi pârghile pe care statul, pe care autoritățile publice ar putea să le pună la dispoziție pentru a-i facilita crearea unui astfel de proiect? Da, aici vorbim foarte mult despre susținerea publică prin fonduri publice, în special pentru agricultura regenerativă ecologică. Și când vorbim despre afacere, ne gândim la profit. Ei bine, asta este un lucru care necesită mai multe aspecte. Odată, cum spuneam, finanțarea, cât și partea de, dacă ar fi să luăm așa, partea de cadru legislativ. Este foarte greu să vii ca o companie nou înființată sau o fermă. Mă refer aici în principal la ferme regenerative și care folosesc tehnici naturale pentru creșterea legumelor și fructelor, să fii pe o piață în care efectiv nu ai loc de ceea ce oferta standard, care de cele mai multe ori este pesticizată, chimizată, fructe naturale care au un preț, din păcate, mult mai mic decât prețul la care ar trebui oferit acestor produse naturale bio. Și atunci vii pe o piață total improprie pentru astfel de agricultură. Este foarte delicat să spui că ai putea să faci o afacere în momentul acesta cu fructe și legume bio. Deci, cum spuneam, în primul rând trebuie să fie pasiunea, în primul rând trebuie să fie motivația fermierului respectiv. Și da, să-și dorească cel puțin să fie pe egal cheltuieli versus investiție, venituri. Dar, de asemenea, da, este, odată ce noi avem o competiție mare și, să zicem, un public needucat, care nu înțelege ce înseamnă, de fapt, un cost just, un cost corect al produselor bio, produselor naturale, până la urmă, nu trebuie să fie neapărat bio, atunci e foarte greu să vorbim despre o afacere profitabilă, cel puțin pe următorii 5 ani. Nu este imposibil, deja încep să apară inițiative din ce în ce mai mult și publicul devine din ce în ce mai conștient de faptul că propria lui sănătate depinde de în primul rând, cu ceea ce se hrănește în primul rând, și este nevoie de astfel de hrană sănătoasă, dar pentru a putea ajunge la acel moment cheie, moment ideal în care prețul reflectă cu adevărat costurile, este nevoie de susținere din partea statului, din partea fondurilor publice internaționale, să înțelegem că fermierul are nevoie de o subvenție mult mai consistentă, care să-i acopere costurile de certificare, costurile cu forța de muncă, costurile de investiții și de mentenanță a grădinii, livezii. Și asta, da, este un lucru care încă nu se întâmplă la adevărata nevoie a unui fermier. Știm foarte bine că pentru a avea acces la fonduri trebuie să lucrezi pentru obținerea fondurilor, că sunt publice, că sunt private. Deci nu este o certitudine că vei obține aceste fonduri. Iar subvențiile care se oferă acoperă, nu știu dacă acoperă cel puțin o lună de cheltuială. Așa cum este cel puțin în grădina în care noi avem parteneriatul de la Buzău. Acolo lucrează 2 persoane full-time. Știm foarte bine care este salariul minim pe economie la 8 ore. Pe lângă asta sunt costurile de întreținere a livezii,
sunt multe operațiuni pe care trebuie să le faci și nu poți să le faci cu persoanele angajate, trebuie să angajezi servicii extra care vin să facă anumite cosiri, anumite, partea de operațiuni, plus investițiile și acoperirea riscului. De ce nu vorbim despre fenomene extreme care afectează culturile în momentul acesta, grindină, vânturi puternice, distrugerea solarilor, secetă istorică care necesită un aport de apă de undeva și apa știm că o să devină din ce în ce mai scumpă și mai inaccesibilă, dar pe de altă parte și investiții în inovație, să vedem cum putem să captăm apa de ploaie, cum putem să folosim fânul în zona de mulcire, cum putem să folosim tehnicile de specii care se înfrățesc și care se susțin una pe alta. Deci partea aceasta de a educa angajații spre a trece la o agricultură regenerativă cu adevărat și care folosește tehnici de permacultură necesită destul de multă investiție în zona de educație și de schimbare a anumitor practici care se întâmplă acum în agricultura de masă, agricultura intensivă. Deci este nevoie de investiție și în zona de personal, pe lângă salariile pe care le plătește lunar un fermier. Și, bineînțeles, pentru el, până la urmă, vorbim despre un salariu și de ce nu la un moment dat se poate gândi că are nevoie și de un profit, în care să înțeleagă că munca lui este valoroasă. Ce recomandări ai avea tu pentru un viitor fermier? Ce fermier urban? E o conotație nouă cu care trebuie să ne obișnuim, pentru că până la urmă dezvoltarea comunității urbane integrează și partea asta de hrană sănătoasă, să ne procurăm și noi înșine să avem grijă să creștem și să ne interesăm de hrana pe care... În primul rând, să își găsească o piață foarte directă. Vorbim despre această agricultură susținută de comunitate. O grădină comunitară sau pur și simplu un fermier care și-a înființat o grădină aproape în zona urbană sau aproape de zona urbană, ar fi bine să înceapă să-și găsească în primul rând clienții aproape de el și să existe o susținere constantă a acestui fermier prin achiziția de bunurilor pe care le produce, fructelor și legumelor, care să fie livrate, de preferat, cu coșul săptămânal. Este un lucru care se întâmplă deja. Chiar și ferma cu care noi avem parteneriat a practicat de acum 10 ani practic această formă de susținere prin abonamentul care se face, abonamentul plătit lunar, sau poate fi susținut chiar și pe sezon sau chiar întregul an. Deci poți să-ți faci un abonament pe care să-l ajute pe fermier, de ce nu cu plata în avans, dacă se poate, pentru a-l putea susține în activitatea lui din fonduri, din activitatea directă economică, deci nu să aștepte anumite fonduri externe. Deci asta ar putea să fie o piață sigură pentru el. De asemenea, să integreze și partea de educație, să ofere spațiu respectiv pentru învățare tinerilor, pasionaților de agricultură sau chiar și a părinților care vor să petreacă timp valoros cu copiii într-un mediu natural pentru a-i ține departe de dispozitivele digitale. E nevoie să ofere acest cadru și de aceea, poate să organizeze chiar cursuri de educare în partea aceasta de permacultură, de ce nu? Evenimente de cules, dacă este greu să culeagă, să deschidă grădina Livada pentru comunitate și în schimb unei taxe micuțe cei care vor să culeagă să vină să culeagă prin forța lor proprie și de asemenea să fie deschis la inovație și la parteneriate, aș putea să zic, nu neapărat, poate chiar cooperative, de ce nu? Ar fi ideal ca fructele acestea și legumele să ajungă, poate la un moment dat surplusul să ajungă în anumite
nu aș putea să zic că piețe deschise, pentru că aici se pierde foarte mult informația. Defavorizate. Da, de asemenea să ajungă în anumite magazine care oferă o varietate de produse cu respect pentru mediu. Și da, ar putea să vină cu inovație și în zona de livrare. De ce nu să elimine plasticul foarte mult, să ofere o infrastructură circulară de lădițe, de recipiente cu care să livreze și în felul acesta să reducă amprenta de carbon și amprenta ecologică prin eliminarea deșeurilor. De ce nu? Asta ar fi un plus pentru a putea vinde un coșul Zero Waste, de exemplu, și evident cu produse naturale. Și da, cât mai multă comunicare, cât mai multă vizibilitate, dacă are timp și poate în social media, pentru că în felul ăsta faci și educație, îți promovezi și recolta și până la urmă îți aduci și o recunoaștere a propriei tale munci. Mulțumim mult! Mulțumim și din noi suflet pentru această discuție pe care am avut-o și sperăm ca sfaturile să fie de bun augur pentru viitorii fermieri urbani. Mulțumim!